Doamnelor și domnilor, bună seara! Sunt Margareta Răducanu și vă invit să urmăriți emisiunea Noi despre Noi. Astăzi mi-am propus să vorbim despre uniforma școlară, despre a fi sau a nu fi această uniformă în școli și cine și de ce este preocupat de dress code-ul elevilor din Republica Moldova. Cât este de costisitoare ea și dacă sunt de acord părinții și elevii să schimbe uniforma pe care o au în unele licee pe aceasta care este promovată și recomandată de Ministerul Educației, Culturii și Cercetării. Iar înainte de a vă prezenta invitații din studio, vă rog frumos să urmăriți un material, niște întrebări pe care noi le-am adresat pedagogilor de la Liceul Teoretic Nicolae Gogol, dacă sunt ei de acord sau nu pentru schimbarea uniformei școlare. Двоякое отношение к тому, что предлагается. Потому что, с одной стороны, конечно, школьная форма, она может быть и необходима. И для нас, особенно, кто прошел через школьную форму и какую-то такую ностальгию вводит. Но и как бы она предполагает и какую-то организацию ребенка к деятельности, и направление какое-то определенное вот в том, как он будет себя реализовать. Но вызывает очень много вопросов по поводу того, насколько это вообще возможно, введение формы. Потому что, собирая, вот, по крайней мере, внука в первый класс, я знаю, во сколько обходится, значит, приобретение именно одежды. И где гарантия, что эти костюмы, которые предлагаются вот в качестве обязательного, значит, будут достаточно высокого качества и приемлемой цены. Каждая ли семья сможет приобрести такую форму, причем ведь это не в единственном экземпляре нужно приобретать, ну там, допустим, даже те же брюки или те же юбки, какие-то платья, ведь это предполагается и соблюдение санитарно-гигиенических каких-то требований, и сколько необходимо единиц, сколько это будет стоить. Поэтому прежде чем вводить закон, надо, наверное, его и обсудить в должной степени с теми, кто будет приобретать, и, конечно же, вот, рассчитать все, чтобы это было не накладно для людей. Родители, как бы, они за то, чтобы, в общем-то, они не против, чтобы была какая-то единая форма. Но, опять же, это все исходит из материальных возможностей, наверное. Потому что есть родители, которые предпочитают прям, может быть, приобретать вещи где-то даже не у нас в стране, а за границей. Вот есть такая возможность. А для кого-то даже приобретение, вот, причем качественной, неплохой одежды здесь у нас, но тем не менее накладно. Вот. Если говорить в целом, как учитель и как мама, ну, правда, бывшего ученика, я за школьную форму. Из опыта прошлых лет, может быть, они не являются для нас образцом или показателем, из опыта современных отдельных европейских стран, государственных и частных лицеев там, хочется сказать, что форма – это все-таки лицо школы, это лицо ученика, это лицо подрастающего поколения. И мы знаем, что школьная форма, какой бы она ни была, так условно мы ее называем, она мобилизует, она дисциплинирует в какой-то степени, несколько организует ученика. Все-таки в ней, согласитесь, не поваляешься. И это как вариант гигиены ребенка, скажем, экономного и аккуратного отношения. Я считаю также, что школьная форма – это и, с одной стороны, решение проблемы для родителей, во что ребенка одеть. Модно, не модно, у подружки лучше, у меня хуже, дороже или дешевле. Это с одной стороны. Но есть и другая сторона. То есть, на мой взгляд, какая-то школьная форма должна быть. Конечно, у каждого учебного заведения желательно своя. Я обсуждала этот вопрос с некоторыми своими родителями, и они опасаются чего? Что будет навязан один стиль, один магазин или одна фабрика, ну не фабрика, может быть, там фирма, где это будут шить. Родители хотят чего? Чтобы было какое-то многообразие при
основном единстве, но было, чтобы многообразие. Чтобы учитывались какие-то современные тенденции. Плюс они не хотят, чтобы, скажем, девочки, особенно с нестандартными фигурами, выглядели смешно или вульгарно. Или как-то унизительно в этой форме. То есть должно быть разнообразие. Конечно, бы хотелось еще и о качестве сказать, чтобы это было не одноразовое, чтобы эта форма не меняла своего качества после стирки, что ушел крахмал или вот тот лоск после первой стирки и все. Чтобы она была действительно, на год хватило ее, как минимум. Вы знаете, опрос в нашем классе проводился, мнения разделились. Какая-то часть учеников и родителей считают, что да, форма необходима, так как она организует, дисциплинирует детей. Вторая половина учителей, родителей и детей считают наоборот, что форма не нужна, она не обязательна. Лишает она, так как она лишает детей индивидуальности. Вот. Но как учитель я считаю, что форма, конечно, в школе необходима. Во-первых, форма – это красиво. Когда смотришь на ребенка в форме, то ты видишь перед тобой ученик. Во-вторых, это очень удобно в первую очередь для родителей, потому что, собирая ребенка утром в школу, ему не нужно думать о том, что же надеть ребенку в школу. Ну и потом родители по-другому относятся к форме. Они ее наглаживают, начищают и относятся к форме на одежде совсем иначе, чем как к обычному платью, джинсах или майке. Не всегда удобно, например, в пиджаках мальчикам. Из-под куртки вылезает пиджак. То есть некомфортно. Вот если мы столкнулись с такой проблемой. Запачкался пиджак, его постирать не очень удобно. Это надо отдавать в химчистку. Это дорого. То есть вот есть две стороны монеты. У меня вот, может быть, даже предложение, чтобы... Может быть, это будет, конечно, дороже, чтобы было несколько комплектов. Например, весна, осень – это пиджак, когда мы не одеваем верхнюю одежду. Если это зима, чтобы это был какой-то кардиганчик, кофточка такая приличная, стильная, чтобы это было более удобно. Но хочется, конечно, чтобы это было еще и качественно. Не постирав один раз и уже не оденешь, то вытянулся рукав, то уже не, внешнего вида никакого. Вот хочется, чтобы было и доступно по цене и качественно, чтобы это было. Государство должно вообще ценовую политику как-то определять, потому что действительно это очень дорого. Может быть, какие-то фирмы, там конкуренция между ними должна быть, и какие-то конкурсы устраивать. И если фирма победила, чтобы государство как-то спонсировало и эту же фирму, чтобы фирма могла снизить, соответственно, цену. Потому что, ну, действительно, очень дорого. Есть семьи, где много детей, и купить 2-3 комплекта на каждого ребенка, это, ну, сложно. Поэтому все-таки, да. Это действительно, это очень, надо еще накормить ребенка. Поэтому должны какие-то системы скидок действовать, какая-то помощь. То есть это государство должно взять, конечно, на себя. Revenim în studio și vă reamintesc că astăzi îmi doresc foarte mult să discutăm despre uniforma școlară, a fi sau a nu fi în Republica Moldova. Și invitații din studio sunt Valentin Crudu, șeful Direcției Învățământ General la Ministerul Educației, Culturii și Cercetării. Bună seara și bine ați venit la noi în studio. Și Mariana Petrenco, blogger, stilist, mama a 4 copii. Bună seara și mulțumesc că ați făcut timp din regimul aglomerat a unei mămici. Ceea ce ține de copii e foarte important. Așa. Da, foarte important să discutăm și să ajungem la un numitor comun ca toată lumea să fie mulțumită. Sigur. Și să nu apară suspiciuni într-o direcție sau alta sau într-un aspect sau altul. Și din motive că sunt ambuteiaj în Chișinău, mai așteptăm pe Natalia Bzovaia, învățătoare la liceul Waldorf din orașul Chișinău, fondatoarea grupului Pedagogi Solidari. În câteva minute doamna se apropie. Domnul Crudu, vreau să amintesc și telespectatorilor și aici în studio că această intenție a fost sonorizată la începutul lunii aprilie de un partid. După aceea s-a organizat discuții în școli de către Ministerul Educației, Culturii și Cercetării, da? S-au transmis anchete și s-au colectat
colectat părerile, da? De la asta am întrebat și noi astăzi, fiind pe teren în diferite licee, și a apărut o idee de a face o reformă în dress code-ul în școli. Așa înțeleg eu, pentru că vine după un sondaj realizat de o companie în care s-a adresat această întrebare oamenilor din Republica Moldova și a apărut pe alocuri interesante. Păi, temerea noastră a jurnaliștilor este că a fost analizată, am anunțit sau nu, va fi această reformă acceptată ca altele sau mai bine, copiii noștri vor avea de câștigat sau nu, părinții vor răscoli prin buzunare mai mult sau mai puțin. Iată toate aceste aspecte. Dar la început, cu ce se alege din aceasta Ministerul Educației, Culturii și Cercetării? Care este scopul? Bine, până la urmă a spus foarte multe întrebări și acum haideți încetșor, pentru pe spectator, deoarece am auzit și noi foarte multe voci vis-a-vis de subiectul acesta. Vreau să vă zic că corect ați menționat noastră, deci noi atunci când vorbim de anumite reforme în domeniul educației, ne gândim inclusiv și la dress code sau la felul și faptul cum ar trebui să vină elevii în școală, în afară de faptul că ei vin într-o instituție de învățământ pentru a învăța, da? Sau îi învățăm să învețe. Îi pregătim pentru parcursul profesional care urmează să le ia fiecare la o anumită vârstă. De aceea, doamna ministru Babuc, atunci când a pus această sarcină în fața Direcției Învățământ General, din cadrul Ministerului Educației, Culturii și Cercetării, ca să elaborăm careva anchete și să mergem și pe dimensiunea platformei electronice, astfel ca cei care au posibilitate să poată accesa site-ul nostru și să poată să interacționeze cu noi și electronic, să vedem totuși pe un eșantion mai reprezentativ decât ceea ce au făcut careva din companiile care se ocupă de sondaje, să zicem. Deci noi am elaborat propriul chestionar unde am venit cu careva câteva întrebări, atât pentru elevi de toate vârstele, cât și pentru părinți sau, să zicem, chiar au fost intervievați și foarte multe autorități locale, vorbesc de primării, de consilieri. Să vedem totuși care sunt viziunile, da? Deci cum acceptă societatea moldovenească introducerea unui dress code sau mai popular spunând uniforma școlară. Și pentru noi rezultatele au fost foarte neașteptate spre bine, să zicem, da? În primul rând vreau să menționez că Ministerul Educației nu a cheltuit bani pentru acest sondaj. Deci se vehiculează companii, nu. Deci chestionarul a fost elaborat de colegii mei din direcție, am aplicat 10.000 de anchete au fost electronic completate și circa 282.000 de anchete au fost distribuite prin intermediul organului local de specialitate din fiecare raion, care la rândul lor au mers prin instituții de învățământ și au fost chestionați atât părinții cât și elevii. Aveam încă în acest sondaj... Mă iertați că vă întreb, putem spune că ați vorbit și cu cei din nord și din sud și din toate centrul, din est deci și din vest. Noi avem informația, inclusiv am dat-o jurnaliștilor care au fost la acest briefing unde noi am prezentat. Avem informația pe fiecare raion și pe fiecare localitate. Câți au fost intervievați? Lucrul ăsta s-a făcut binevol cei care au dorit. Din cei 100% chestionați, 292.000 de chestionare care au fost completate, 55% au fost intervievați elevii și 45% au fost adulții. Da? Vârsta adulților iarăși este diferită. Cineva îmi spunea că de ce ați intervievat. Da, am și eu această informație. Dar bine, până la urmă noi nu ne-am pus ca scop ca să noi adulți cu vârsta de 36-50 de ani. 36-50 de ani. În mare parte a intrat bunei și bunicile în categoria. Păi bine, nu vreau să vă zic, poate sunt adulți care au la 50 de ani au copii de școală, încă de ce nu, și la 36 de ani. Deci noi am luat niște vârste medii pe care ne le-au prezentat colegii din teritoriu, ca să știți. Deci responsabilitatea de corectitudine acestui sondaj în mare revine Ministerul Educației, dar care l-a aplicat prin intermediul structurilor subordonate Ministerului Educației. În cazul de față vorbesc de organul local de specialitate sau cum cunosc toată lumea, direcțiile de învățământ din fiecare raion și municipiile Chișinău. Știți aici ce întrebări apar și asta am vorbit și astăzi în cadrul liceului unde am fost noi și am discutat. Că este prea mărită cifra de 87% care sunt de acord pentru schimbare. Nu. Deci, nu situația reală este 50-50, așa mi s-a spus mie. Bine, iarăși, eu cred că de la instituție la instituție poate fi undeva 50-50, noi avem și datele acestea sunt deschise. Deci noi nu le-am ascuns, adică noi nu am vrut să facem din aceasta PR. O companie care a făcut un sondaj, dacă nu greșesc eu, acum jumate de an, au dat iarăși peste 70% din moldovenii care au fost intervievați, au zis că ei doresc ca în școli să fie uniforme. Numai că
Atunci au fost eșantionul de peste 1000 de respondenți. Deci noi acum vorbim de aproape 300.000. Și vă dați bine seama că nu am avut niciun interes noi, nici să ascundem, nici să majorăm. Deci 81,3% au zis că acceptă introducerea uniformei școlare prin acele 4 întrebări care le-am pus noi și restul până la 100, cât se primească 18% și ceva acolo, au zis că nu consideră lucrul acesta necesar și foarte important. Apoi, deci au avut posibilitatea să răspundă copiii și la alte întrebări pe care pe noi ne interesează. Deci cum consideră ei atunci că, dacă vorbim de introducerea uniforme, designul, cine trebuie să-l elaboreze, da? Sau cine trebuie să-l stabilească? Și aici noi nici sub o formă nu ne-am gândit că ar trebui noi să dictăm, cei de la Ministerul Educației, că uitați-vă, trebuie să țină de un design. Și este aberant. Deci pozele care sunt... Nu, Ministerul Educației nu a... Se vehiculează sau sunt transmise pe rețele de socializare. Cu toată responsabilitatea vă zic, Ministerul Educației a elaborat acest chestionare și noi am realizat sondajul. Noi nu am avut ca scop să examinăm și modele de uniformă școlară. Ori, practica de astăzi, în anul 2018-2017, arată în mare că toate uniformele școlare în unitățile de învățământ care au decis să introducă acest... Avem ei singuri ei își elaborează designul, ei singuri ei își stabilesc cine le coasă, unde le coasă, companie privată le cumpără de peste hotare, le coasă sau le aduc gata, tot lucrurile acestea se decide la nivelul unității de învățământ. Și noi, ca instituție centrală în statul ăsta, Republica Moldova, deci ne-am propus, da, ca sondajul să fie unul veridic și doi, așa și am, cu aceasta și-a început briefingul de ieri, chestionarele au fost foarte transparente și cel mai important lucru este că noi nu o să insistăm și nu o să obligăm introducerea uniformii sau a unui model anume. Deci urmează să decidem și la nivel politic, deoarece am examinat, sincer să fiu, am examinat ce se întâmplă și în alte state europene. Da, și eu astăzi m-am interesat și am mai sunat la prieteni, la rude care sunt peste hotare și, apropo, sunt situații destul de interesante care ar putea fi preluate. Diferite, și am putea dar iarăși sunt state europene, state unde principiul democrației lucrează, unde este ascultat și cel mic și cel mare, unde se vine prin discuții, prin dezbateri, dar până la urmă există și niște reguli stabilite și ele pur și simplu trebuie să îndeplinite. Atunci când vorbim de anumite unități de învățământ. Dacă e să vorbim despre dorința celor din școală și a copiilor, vorbesc de pedagogi și părinți, astăzi am întâmpinat părerea că sunt de acord, aveți dreptate. Este necesitatea aceasta de a accepta o uniformă. Acum, cum va fi acceptată? Și îi spun bună seara doamnei Natalia Bzovă și anunț telespectatorii că a ajuns și al treilea invitat. Este Natalia Bzovă, învățătoare la Liceul Waldorf, fondatoarea grupului Pedagogi Solidari. Bună seara! Bună seara! Da, vreau aici să vă întreb, pentru că știu că a apărut și pe rețele de socializare și în discuții jurnaliștii tema aceasta. Este obligatoriu modelele promovate? Sau de unde în grupul Pedagogi Solidari discuția aceea destul de aprigă și de lungă durată? Eu am distribuit-o pe pagina mea personală și în Părinți Solidari, deoarece părinții cel mai mult pare mi se cer această uniformă decât pedagogii. De fapt, vreau să spun că administrez o pagină de mai mult de 6 ani, care are peste 47.000 de membre, mămici. Mămici fermecate, dacă ați auzit. Deci asta sunt 47 de mămici. Deci acolo noi nu avem bărbați care poate cumva au mai puțin participă în educația copiilor. Și vreau să vă spun, după discuțiile de acolo, eu sunt de acord că totuși 50-50 sunt pentru uniformă și contra uniforme. De ce? Și mie mi se pare suma de 80% cam un pic prea mare. Dar reșind dintre cei că știu situații când unii pedagogi nici de cum nu poate să colaboreze cu învățători, nu poate să colaboreze cu părinții și atunci își asumă responsabilitatea acelei anchete să completeze așa cum îi cere, de exemplu, aceeași administrație. Aceste momente tot se întâmplă, din păcate. Și ele există. Eu dau cumva vina și pe acest lucru. Știți, uneori părinții nu au timp, nu își doresc și învățătorul cumva de administrație este obligat să dă să dea acele anchete la timp și atunci nu are ce face decât să le îndeplinească singur.
în genere mi-a spus... De unde au apărut modelele? Da, modelele. Deci un liceu rus a făcut, atunci când ministerul a venit cu acel sondaj, ei au făcut acel sondaj în limba rusă și l-au trimis la părinți. Părinții mulți au vrut să fie uniformă și foarte, foarte scurt timp a apărut și a doilea sondaj deja. Care uniforme vă doriți? Și învățători explicau părinților că de fapt astea sunt modelele și obșe găsurdarstvă în uniformă, înțelegeți? Adică așa era specificat. Da, ei aleg un model care o să fie pe toată țara. Și s-au început discuțiile, înțelegeți? Și... Iar și o situație când percepția omului a trecut peste alte limite și atunci noi ne să confirmați că ministerul nu are încă modele și doar se discută reforma spre inducerea unui dress code. Unui dress code, da, dar noi nici nu cred. Deci aș s-a punit acest confuz. Bine, ieri la briefing nu au fost întrebări, fiindcă noi am așteptat întrebarea aceasta și nu am concretizat că noi nu am elaborat și design uniformei școlare. Referitor la acest sondaj, vreau să vă zic că eu nu am dreptul astăzi să nu cred în cei 35 de colegi de-ai mei care conduc astăzi direcțiile de învățământ din raioane în realizarea acestui sondaj, mai ales că noi avem și cifre dezagregate pe fiecare raion și în cadrul raionului. De aceea eu nu ar vrea să generalizați ce au făcut profesorii, trebuie să avem încredere. Eu presupun că un factor uman. Aveți dreptul să presupuneți, eu vă zic că noi am mers cu aceste anchete, inclusiv avem 10.000 de anchete care au venit electronic, care nu pot fi neveridice, exact aceleași rezultate le aveam, între 80 și 82% care au zis că doresc această uniformă. Și v-am dat exemplu unei companii care au făcut un sondaj în noiembrie, găsiți, mi se pare că AXA Management, unde ei vorbesc de 70 și ceva de procente care agrează introducerea unui dress code unic și a uniformei școlare. Mai mult ca atât, Margareta, noi am intervievat atât părinții și elevii, profesorii, cum consideră ei ce fel de model ar trebui promovat în Republica Moldova, da? Un model unic pe țară, ori un model la nivel de unitate de învățământ, ori un model asta unic... Asta este important pentru că acest lucru toți învățătorii mă întrebați. Ori un model unic chiar la nivel de clasă poate fi, da? Și vreau să vă zic că rezultatele și acolo s-au împărțit, 38% aproape au zis că ei și-ar solicita să fie un model unic la nivel de unitate de învățământ. 32% au zis că ei solicită să fie introdus un model unic la nivel de țară. Și deja celelalte care consider că și ministerul ce va face? Va merge în continuare pentru un model unic de țară? Nu, încă o dată zic. Deci noi ne-am dorit să vedem totuși... Deci, pentru noi a fost important ca acest sondaj să fie reprezentativ până la urmă. Da? Chiar și dacă dumneavoastră menționați că credeți că e sondajul 50-50. Noi am participat în foarte multe dezbatere, unde profesorii școlari, o bună parte din profesori, care sunt și părinți, sunt și buni, consideră că uniforma disciplinează. Da? Exact, da. Și noi astăzi vom avea niște concluzii pe finalul emisiunii și vom vedea că până la urmă este o dorință ca să fie introdus dress code-ul acesta și uniforma școlară să fie unică pe țară. Dar despre calitate aici, despre toate vorbim aici. Da. Vreau să ajung și la doamna Petrenco să întreb în calitatea dumneavoastră de mama a 4 copii. Dacă vorbim despre bugetul familiei și dacă vorbim despre uniforma unică pe țară, ce ar trebui să țină cont? Pentru că eu înțeleg că noi suntem încă la etapa de discuții și vom ajunge în 2019 sau vom ajunge într-o perioadă când asta se va bate în cuie. Ce își dorește o mămică ca să se întâmple în Moldova la capitolul dress code? Mie mi-a plăcut cum este organizată această întrebare în UK, în Marea Britanie. Deci sunt magazine specializate cu vestimentație de tot felul: sacou, vestă, pantaloni, fustă, pantaloni scurți, accesorii, tot absolut. Și atunci când școala decide ce culoare deci va fi pentru elev anul acesta, de exemplu, sau pentru un ciclu, eu nu știu, 5-10 ani înainte, optează pentru culoarea de bază. Și doar emblema se schimbă de la școală la școală. Și de atunci părintele cu copilul vine și probează tot sortimentul de vestimentație, de culoarea aceasta de bază și aleg ce le place. Nu este obligatoriu să ai neapărat și sacou. Alegi cardigan, în ce te simți mai bine. Fustă, mai lungă, mai scurtă. Adică sunt anumite articole pe care tu poți să le alegi. Dar ele trebuie să încadreze anume în această culoare, anume în această stofă. Și doar, deci, logotipul, emblema, aparține unui anumit școli. Și deodată în set sunt două perechi. Respectiv, deja presupune că este
dacă sunt pantaloni două perechi, dacă sunt cămașe, sunt două perechi și prețul este cu mult mai ieftin. Da, aici cele vreau care să ajung la situația și la preț, dar înainte de asta, dar tot despre Marea Britanie. Da, vreau să spun și unele școli, care, pe lângă care sunt și grădinițe, deja din grădiniță au dress code-ul acesta. Da, asta vreau să zic eu acum, și... că o nepoțică de-a mea, în grădiniță, fetița are 4 ani și primul lucru când a venit să se informeze ce trebuie să facă la grădiniță să se înscrie, i s-a oferit un pliant în care era informată despre culorile pe care respective ale acestei grădinițe, apropo, grădinița deja are dress code, și tipurile de vestimentare, de a stilului sau fustă, la fel erau mai multe unități, nu era necesar să fie cum la noi, se spune în școli, fustă și sarafan sau sacoul la băieți și pantaloni. Deci este o libertate oarecare și culorile la fel sunt gri, albastru și alb. Da. Asta, și ce prețurile... este important că e și la ștramp, și la pantof, totul trebuie să fie într-o tonalitate. Pantofii n-ar voie să fie pe toc, cu niște decor sau zdrențuri acolo colorate, nu, absolut negru, simplu. Asta se referă și la coafură, la tunsoare, n-are voie șuvițe colorate până la 16 ani, fără machiaj, doar fond de ten dacă la acne în perioada pubertății. Dar, în general, pentru dânsi asta e un motiv de mândrie că tu aparții unei școli. Și când mergi pe stradă, tot, dacă porți uniforma, trebuie să ai un comportament decent. Pentru că dacă te declară că ai avut un comportament în public indecent, păi poți zbura din liceu. Deci în Republica Moldova este nevoie de o introducere în sistemul învățământului de un dress code la copii. Chiar dacă în unele licee separate avem acest lucru. Este o nevoie. Eu cred că atunci când centralizat, este... Centralizat, doamna Petrencu, centralizat. Eu cred că da. Este mai comod pentru părinți, pentru că să nu umblăm cu diferite design-uri, cu diferite culori. E bine să fie uniformă pe toată țara. Eu așa consider. Dar să nu fie lăsată iarăși la... Doar emblema, iată, să fie într-adevăr cea care diferă uniforma. Nu, la discreția școlilor să-și aleagă și agentul economic. Eu cred că aici deja intrăm în alte discuții. Doamna Zovaia, aici, la capitolul acesta, intrăm pe făgașul temei pe care dumneavoastră ați vrut să accentuăm mai mult banii, bugetul familiei. Ce facem noi în Republica Moldova atunci când această uniformă la un agent economic o vom găsi? Și apropo, învățătorii astăzi la liceu mi-au zis de niște sume, 1200, 1300. De unde apar acestea? Și de cine? Bine, haideți să vă zic, noi cum am estimat prețul, da? Deci noi, a fost foarte simplu, colegii mei au făcut legătură, iarăși, prin internet au găsit câțiva agenți economici care au cusut și coasă în continuare costume pentru băieți și fete, pentru școală. Și de aceea a și venit acest preț, reieșind de la vârsta micuță, clasele primare, până la cei mai mari, gimnaziu și liceu, absolvenți. Da, ne-au zis, deci prețul este pentru o unitate. Deci un pantalon... Este exagerat de scump. Dar raportăm la... Prețul mediu se primește 1500 de lei pentru băieți și 1450 de lei pentru fete. Câte articole? Deci 3 sau 4 articole. 3 articole. 3-4 articole. Deci dacă la fete... Dar cineva mi-a zis mie că există și mai scump. Bine, e clar că pot exista prețuri în Republica Moldova, noi nu o să putem, noi ca Ministerul al Educației, să încercăm să... Păi cum? Monitorizați? Iată de ce este bine să fie centralizat pe țară. Atunci când coase unitatea, o fabrică da, sau exact. Câteva, de exemplu, atunci evident că costurile sunt mai mici și prețul final este mai mic. Dar posibil, dar vedeți că... Da, asta este adevărat, eu am lucrat în fabrică. Într-o economie de piață nu poți să dictezi tu cine va coase, că aici apar întrebările, fiindcă am citit și eu... De ce? În Marea Britanie, de exemplu, despre care vorbeam cu doamna Petrecu, sunt trei firme care se ocupă de... Dar vedeți, la noi deja au mers mai departe, exact cum a spus și doamna aici, că ei presupun că anchetele au fost trucate de profesori, că nu au ajuns la părinți. Exact, părinții deja... Asta spun cei care au creat această panică, care au distribuit aceste poze care nu... nu sunt reale. Adică corect. Nu și de părinții deja aici au început să spună. Dumneavoastră personal, probabil, cunoașteți mama care a distribuit acest... Eu nu cunosc. Cum să știu? Ok. Dumneavoastră, sunteți în mediul online încă de pe perioada când erau forumurile și era mama MD. Deci toate persoanele acestea... Eu n-am stat mama MD, sincer vă spun. Dar spuneți că nu am cunoscut de acolo. Deci personal, oamenii sunt destul de reali. Sunt oameni, sunt mame din Chișinău. Chișinău este foarte mic. Înseamnă că cineva a fost cointeresat ca să distribuie imagini false ca să creeze această panică. Deci la liceu s-a distribuit și le s-a pus părinților să aleagă din varianta 1, 2, 3, 4, 5, 6. Păi eu asta și zic. Să vă zic așa, deci eu încă o dată repet. Deci a fost un confuz și eu bănuiesc că s-a făcut lucrurile astea, poate și intenționat de cineva. Da, un liceu are tot dreptul
să încerce să-și promoveze un design a vestimentației școlare. Asta este alegerea lor. Dar Ministerul Educației, Culturii și Cercetării nu a examinat modele. Noi nu am contractat vreun design concret, un designer concret care ne-ar spune, uitați-vă care sunt modelele pentru școală. Noi cunoaștem foarte bine, dacă vorbim mai ales de municipiul Chișinău, unități de învățământ care și-au stabilit de mult dress code-ul, da? Uh-huh. Care de multe școase anumite vestimentații școlară, fie prin diferite culori care le place mai mult. Culorile de regulă sunt toate, într-adevăr, de culori întunecate, nu sunt foarte da, aprinse. Sunt practice, da. Da. Și mi-a plăcut și cum au zis și profesorii. Totuși, atunci când vii într-o uniformă care te reprezintă pe tine și dacă mai ai și un logo a unității de învățământ undeva desenat, te mobilizează, deoarece în regulamentele noastre, în codul educației nu o să găsiți despre dress code obligator. Dar avem regulamentul de activitate internă a școlii, unde foarte clar scrie despre comportamentul elevilor și despre ținuta sa. Deci ținută decentă. Da, dar aici, domnul Crudu, dați-mi voie să spun lucrul ăsta, pentru că ce? O să mă susțină doamna Bzovaia. În cazul în care se duc discuții despre schimbarea dress code-ului și uniformă, noțiune de uniformă școlară, percepția oamenilor, oamenii înțeleg că asta va fi centralizat. Nu, stați subie. Asta va fi centralizat, asta am înțeles eu la școală. Că asta se impune, că asta va fi coordonat cu statul, că ministerul va avea toate pârghiile de verificare și în cazul acesta îmi pun eu întrebarea dumneavoastră, aici îmi spuneți că nu este nici modelul stabilit, da. Nici nu știu ce. Noi n-am examinat, examinat lucrurile astea. Poate, atunci ea seamănă deci, doamna ministru, ieri a menționat că urmează ca politicul să-și spună inclusiv părerea. Deci dacă noi mergem mai departe, pe introducerea unui dress code obligatoriu. Deci noi trebuie să avem lucrurile acestea prevăzute în anumite acte. Așa? Da, păi veți merge în continuare. Înțeles că noi o să mergem, o să consultăm întrebarea cu la nivelul guvernului, apoi vom merge în Parlament, în Comisia de Specialitate, să vedem și părerea deputaților și după aceea, deci având acest sondaj, o să vedem care va fi decizia finală. Deci asta a spus ieri doamna ministru un briefing spre final, da? Deci noi avem acum un sondaj, lasă-l să fie sondajul ăsta și după părerea celor care zic că nu este adevărat mai mic, dar oricum o bună parte a societății s-au expus și pentru noi cele 10.000 de anchete, credeți-ne, venite pe platforma electronică a Ministerului Educației, mult înseamnă, mult contează și cele care le-am aplicat noi. Dacă ziceți că 50 la 50, să rămână părerea noastră? Să nu rămânem doar la această împărțire 50 la 50. Deja oamenii, vă zic, majoritatea își doresc acest lucru. Doamna Bzovaia, dacă ajungem la bani și la calitate, și ați vorbit despre ce trebuie să se întâmple în continuare, pașii următori a Ministerului, ca să fie auziți părinții în elaborarea acestor articole, da, denumirea articolelor care va trebui să fie centralizat, da, anunțate și culorile sau stilul. Eu în genere mi se pare că totuși Convenția Drepturilor Copiilor presupune că copilul are dreptul la liberă sa exprimare, inclusiv și prin modul său de a se îmbrăca. Eu nu cred că la noi situația în Moldova este într-atât de critică ca să vină copii exagerați pe tocuri, machiați sau cu decoltați sau cumva. Mie mi se pare că unii elevi se îmbracă cu mult mai decent decât unii pedagogi. Din păcate, sunt și așa cazuri. Noi nu putem să zicem că toți pedagogii sunt exemplari și toți răi sunt răi. Am auzit discuții de genul că fetele vin desfrânate ca la club de noapte. Eu personal, din anii 90, când eram eu copilă, probabil perioada aceea, când în anii 90 s-a anulat uniforma școlară și a apărut acea diferență dintre copiii, de exemplu, bugetarilor care nu primeau câte jumate de an salariu și dintre cei care făceau bișniță, da, era diferența foarte mare între acești copii. Și undeva mi se pare că în subconștient unii părinți au niște frustrări care vin încă din copilăria lor. Uh-huh. Doi la mână. Sunt mulți adulți care își aduc aminte de acea uniformă cu fundițe albe, cu... Deci, o nostalgie, dar asta e nostalgie de copilărie și de timpul când erai tânăr și frumos și nici de cum după formă școlară, că dacă ți-l aduceți aminte, iarna întrânsă era frig și îmi doam cu pantalon sportiv. Ministerul a menționat, nu este vorba la revenirea la uniforma aceea Uniunea Înțelegeți că mulți dreptul trebuie să vedem de ce oamenii își doresc formă, care sunt de fapt motivele lor reale, cât e de bine asta să fie pentru viitoarea generația noastră. Mă scuzați, noi suntem o generație care am fost cumva trecuți prin acele transformări, am fost educați în perioada sovietică, apoi a venit libertatea, oamenii nu știu ce să fac cu libertatea, știți? Pe noi
ne-am măcinat acest timp și noi trăim cu niște frustrări și aceste frustrări cumva le transferăm asupra copiilor noștri. Cu ce ei sunt de vină? De ce ei trebuie să îmbrăcăm acum în uniformă școlară și indiferent că ești clasa 1 sau că ești clasa 12? Sunt domnișoare care au clasa 12, ele nu poate fi în aceeași uniformă ca o elevă de clasa 1, înțelegeți? Crește sânii, vrei să te schimbi, vrei cumva, cum poate să fie o formă unică cu toată țara, mă scuzați, e imposibil. Doamna Petrenco, vă rog frumos, dumneavoastră dacă veți da copii la o școală, veți alege școala care are deja un dress code sau o școală care nu are dress code? În primul rând, vă fi ghidată desigur de succesele acelei școli, da? Cum sunt absolvenții, ce cunoștințe acumulează ei, da? Cum se descurcă apoi în viață. Și evident că dacă să fie uniformă, am să salut chestia asta, pentru că eu vreau copiii mei să focuseze doar pe cunoștințe și pe relații la egal între copii. Eu n-aș vrea să văd copiii cu, eu nu știu, fetele să vină în lasine, cum se zice acum, sau pantaloni strâns, pentru că eu văd stradă, sunt fete de 12-13 ani, deja poartă pantaloni strânși pe picior, bluzițe mulate pe corp. Nu știu, asta mi se pare că e exagerat la vârsta aceasta, fetele să arate atât de senzual. Nu e bine. Fetele nu trebuie să-și italeze proprietățile corpului, da, în evoluție. Ei trebuie să vină și clar, să acumuleze cunoștințe, ca să aibă un scop în viață, ca să atingă niște performanțe, dar nu să-și capete încrederea în sine pe faptul că e mai îmbrăcată sau are coafură mai, nu știu cum. Totul vine cu timpul, la maturitate. Da, este nevoie de educație și nu de impunere de ceva și corect, dar dumneavoastră nu țineți minte când eram noi elevi, noi tot eram în uniforme și noi tot oricum încercam să ne evidențiem. Păi asta, de asta și vă zic, dar știți cum se tachinează acum adolescenții? Nu știu cum e în instituția voastră școlară, dar eu știu cum este în alte instituții. Sora mea, o soră mai mică, care a învățat și la o școală de stat și la Prometeu și este o diferență colosală după posibilitățile părinților, după tot absolut. Vă spun că asta este într-adevăr o problemă atunci, mai ales băieții ca băieții, dar fetele, ele foarte mult, enorm suferă când cineva își permite mai mult, cineva mai puțin. Nu pot să zic că fac o parte eu din categoria aceea sau cealaltă. Pentru mine este important copiii să vină după cunoștință la școală. Și nu contează și forma. Asta se educă și nu se îmbracă forma. Nu trebuie. Adolescenții trec prin anul de perioadă permanent. Asta de atât este și eu zic specific. Să uniformizăm, că ei anume să acumuleze. O să vină cu cercei de aur, o să vină cu geantă mai scumpă, o să vină cu mașina care mai luxoasă. Dar cum copiii din Marea Britanie nu suferă? Dar iată, noi o să suferim. Acolo pătura de socială, pătura de mijlocă este cu mult mai mare decât în Republica Moldova. Haideți să facem reforme. Mă scuzați, alimentația noastră, care deja este reglementată de stat, dar nu vorbim azi de alimentație. Este important, deoarece alimentația este totuși organizată de stat în școli. Și acolo, dacă nu se poate de făcut regulă, noi trebuie să mai aducem încă o problemă în școală. Haideți, noi astăzi vorbim despre nu trebuie să generalizăm, dar aveți perfectă dreptate. Ce vă dau eu dreptate? Deci noi trebuie, într-adevăr, să încercăm de comun acord. Da, atunci când vorbim statul Republica Moldova, sunt toți cetățenii din Republica Moldova. Și atunci când vorbim de parteneriate, haideți să aceste parteneriate să le coborâm la nivelul de a soluționa anumite probleme, dar nu a căuta vinovețe. Este bună inițiativa sau este proastă inițiativa? Da? De aceea eu aș veni cu acest îndemn față de toți părinți, față de toți spectatorii care ne privesc pe noi. Da, și să ținem cont inclusiv de părerile copiilor. Da, după despre mine, părerile copiilor, pentru că văd că finalizați pe... vreau să vă păstrați gândul. Avem o imagine și vreau foarte mult să privească telespectatorii. Este părerea copiilor. Vă rog frumos. Я думаю, то, что, во-первых, нужно взять образцы из других моделей школ и других стран, которые это практикуют уже постоянно и на долгий промежуток времени. Во-вторых, нужно взять во внимание то, что у нас очень нестабильная погода. То есть нужно продумать модели для каждого типа, когда очень жарко, когда холодно, когда идет только дождь, для зимнего периода, для осеннего и для весеннего. То есть это не может быть одна форма на весь год. Это должен быть комплект одежды, если можно так сказать. А то есть, как бы появляются вопросы о бюджете, то, что не каждый себе сможет это позволить, чтобы это было качественно.
качественно, чтобы тело дышало, чтобы это не было синтетика, чтобы мы сегодня не чувствовали дискомфорт, у кого-то не было раздражения. Это очень как бы сложный вопрос. Я думаю, что все-таки его правильно растянуть на пару лет, чтобы была отдельная команда, которая этим занималась, разрабатывала, брала модели, смотрела дизайн, делала какие-то исследования, какие-то пробные варианты на месяц-два, а потом уже, когда она будет идеально, а не просто так тяп-ляп, уже это ввести в полный оборот. Чтобы форма была как удобная, чтобы были соблюдены, ну, как бы, чтобы она была сделана со вкусом, чтобы она была приятных цветов, постельных желательно, чтобы не било в глаза. И я считаю, что не должно быть единой школьной формы для всех учеников. То есть это личная, персональная вещь каждого человека. То есть, да, я согласен, должно быть какой-то приличный внешний вид на территории школы, но насчет единой школьной формы я не согласен. Я был инициатором дебатов по данному вопросу, и мнения школьников разнятся, но около 70% наших учащихся выступают против формы. Они считают, что это ограничение их свобод, и все-таки человек должен сам выбирать свой собственный стиль и сам выделять себя, находить собственного «я». Введение формы, по мнению многих наших учеников, это ограничение свободы. Я не могу не согласиться с этим, но все-таки я считаю, что учебное заведение, наш лицей, это, по моему мнению, серьезное учебное заведение, должен настраивать учеников на дисциплину в первую очередь и способствовать образовательному процессу. Тут такой двоякий вопрос. То есть, если создавать их слишком качественными, то они становятся недоступными для людей, как бы из принадлежащих к среднему и ниже классу общества, да? А если сделать из менее качественных материалов, тогда это ежедневно, то есть мы подписываемся, то, что мы должны носить какие-то, ну скажем, не особо качественные вещи, да? То есть тут как бы такой палка о двух концов. Реформы в сфере образования, конечно, должны быть, но я не думаю, что они должны быть связаны с формой одежды. Я думаю, скорее это более вот... Мне понравилась реформа недавняя о том, что будет введен новый предмет изучения правил дорожного движения, например. То есть какие-то реформы, изменения, связанные с изучением программы, то есть изменением программы обучения, изменением каких-то наук, изучаемых там предметов, а как бы стиль, да, то есть поверхность, это все второстепенное. По-моему, должно быть что-то глубже, какие-то изменения. Я думаю, что вот так сразу это сделать за один год, это нереально, потому что большие затраты, не все себе смогут сразу позволить. Ну и вообще, как бы школьная форма, она немножко насковывает и делает всеми роботами. Я придерживаюсь того, что очень хорошо, когда есть какая-то свободная форма, но она в рамках определенных моделей. То есть это майки пола, это рубашки и не порваны какие-то классические джинсы, штаны. Ну, если кто-то хочет, то это как бы без проблем пиджак, брюки, это же на его личное усмотрение. Понятное дело, по праздникам хочется, чтобы был лицей нарядный, чтобы он был парадный, чтобы все было официально. Все придерживаются мнения то, что носить рубашки это стильно, это полезно, как бы это комфортно. Одевать каждый день рубашку, жилетку, пиджак, брюки со стрелками, это как бы, понятное дело, никому не нравится, никому не хочется. Revenim în studio, dragi telespectatori, și am văzut că și copiii sunt împărțiți părerile. Unii zic că organizează, disciplinează, mobilizează și este necesară o uniformă, alții spun că ar fi trebuit să fie, dar Ministerul Educației să țină cont de prețurile exagerate, de agenții economici și de familiile social vulnerabile care vor întâmpina probleme și asta am înțeles că veți ține cont în cazul în care veți veni cu susținere financiară. Am estimat cu ajutorul colegilor de la... 30 secunde, vă rog frumos, la final. Ministerul Muncii și Protecției Sociale, Ministerul Sănătății, Muncii și Protecției Sociale, unde sunt estimate circa 17.000 de elevi din familie socialmente vulnerabile, care în cazul când va fi luată o decizie cu privire la susținerea și introducerea anumitului dress code, vom veni cu banul statului pentru a-i susține. Deci lucrurile acestea se întâmplă și s-a întâmplat și în anul 2017. Vreau să vă zic că pentru circa 7.000 de elevi de școală, din bugetul statului a fost alocat circa 3 milioane de lei pentru școlarizarea copiilor, da? Procurarea și de rechizite inclusiv. În rest, vreau să vă zic că în mare parte să știți că ne bucură faptul că oamenii au început să discute. Da, ele sunt... Trebuie să continuați discuțiile, da. Și să fiți mai auziți, poate, și să poate chiar
și sunt în contradictoriu pe alături, pe locuri, dar până la urmă pentru noi este important ca să se dea cu părerea și cel mic și cel mare. Exact. Doamna Petrencu, este necesar, am înțeles, pentru ce ați optat și cum trebuie, la ce trebuie să atragă atenție ministerul totuși? Totuși, pentru ca să reducem costurile, cred că e bine să fie centralizat pe toată țara și doar emblema să difere. Cred că dacă, mai ales dacă avem mai mulți copii, putem transmite hainele, dacă să fie de o calitate bună, de la unul la altul, ceea ce fac și eu cu 4 copii, și dacă o să fie de calitate bună, o să fie rezistență la uzură. Și cred că asta totuși pe copii îi disciplinează, îi un pic îi nivelează, fiind din diferite pături sociale, dar și îi face să se focuseze pe cunoștințe. Lasă să evidențieze, nu prin exterior, dar prin cunoștințe. Și apropo, există sărbători, iată chiar și în Occident, am vrut să spun, când copiii au voie să vină în culorile drapelului sau cumva o tematică, când pot să se manifeste altfel. Altfel, da. Doamna Bzovă, sunteți pe final 20 de secunde. Veți accepta în cazul în care asta se va întâmpla? Deci eu vreau să spun ca pedagog care lucrez zilnic cu copiii și zilnic îi văd, zilnic vorbesc, zilnic văd cum aleargă, cum se poartă. Am 2 copii, dintre care unul a fost crescut într-o școală cu uniform și luptele acestea continuă și altul care este crescut fără uniform. Lucrez într-un liceu care promovează altfel de valori și eu zic că se poate de educat la copii acele valori fără să se impună ceva. Înțelegeți? Din afară. Și eu cred că ministerul ar trebui să se gândească acum la ceea ce educăm noi în copii, dar nu în ceea ce îmbrăcăm. Am înțeles. Vă mulțumesc pentru prezență. Timpul a expirat. Ne dorim totuși să se mai discute la această temă și să ajungem la un numitor comun ca toată lumea să accepte niște lucruri. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Vă aștept marți și vineri la 19:00 să discutăm noi despre noi.